dată, vom vedea care sunt căile și soluțiile concrete, în așa fel încât să putem genera strategii în mediile unde lucrați dumneavoastră. Doresc în același timp, pentru cei care au făcut business planuri, în cursul zilei de vineri, persoanele respective să întâlnească cu Asociația Oamenilor de Afaceri Turci și cu reprezentantul economic al Ambasadei Turciei la București, în așa fel încât să vedem ce posibilități sau ce corespondențe avem în Turcia în dezvoltarea relațiilor bilaterale în domeniul economic. Este pentru prima dată că se face așa ceva în țara noastră și ideea aparține și lui Ghiven Gilgor, care este secretarul general al Asociației Oamenilor de Afaceri Turci în România. Doresc, în același timp, aveți niște pliniate pe care vă rog să le consultați. Cei care considerați că doriți să colaborăm mai departe la revista Geopolitică, la Asociația de Geopolitică, la cluburile care le-am generat, refer aici Geopolitica Club România, care este dedicat întâlnirii cu ambasadorii străini acreditați la București și cu persoane din organizațiile internaționale, Cafeneaua Geopolitică, care de regulă se desfășoară o dată pe lună, sâmbătă, la Muzeul Cărților și Cărții Vechi, timp de 2 ore, în care venim pe teme unitare și care, eu știu, sunt de interes în perioada respectivă. La fel cu invitații ambasadori străini și români, analiști. Geopolitica, care această școală de vară se organizează sub această egită. Mai avem 2 formate de business, drumul mătăsii 1 și al doilea Extra Europe. Extra Europe dedicat spațiului extracomunitar, în care doresc să punem pe picioare și pe acesta. Și bineînțeles, revista Geopolitică care ați primit-o, ați primit un număr special cu Turcia, care a fost scos în colaborare cu Ambasada Turciei la București. Dar, dacă veți uita la sfârșitul revistei, veți vedea că am abordat foarte multe teme și, în special, geopolitica unor state. Acum urmează ca, până la sfârșitul școlii, să avem revista Geopolitica cu drumul mătăsii, care iarăși a ajuns la 270 de pagini, cu articole interesante din Kazakhstan, Turkmenistan, Uzbekistan și unele articole celor care vor susține comunicări pe perioada școlii de vară. Îmi pare rău că nu sunt și doamnele de la Cluj, dar trenul a întârziat destul de mult, trebuia să fie la ora 8:20 în București, la ora 9 erau o băga în Ploiești. Deci, probabil că dacă a prins întârziere, va fi întârziere în continuare până la București și așa, plus de la Iași trebuie să mai vină și de asta. În momentul în care vor veni și dumnealor, să dăm drumul și primul modul pe care o să-l avem astăzi va fi cu președința sa, domnul ambasador domnul Șorientil. O să vină în face și vă rog, va răspunde la toate întrebările, vă rog să-i puneți întrebări pe probleme care vă interesează, cu comentarii cât mai scurte de gest cu treaba asta, datorită faptului că modulele sunt de 1 oră și jumătate și veți vedea că la marea majoritate a modulelor sunt cam 3 persoane care vor susține comunicări. La fel, în penultima și ultima zi, de joi și vineri, veți avea susținerile dumneavoastră, maxim 15 minute. După ce se termină un panel, vom avea jumătate de oră de discuții și întrebări. Urmând ca în ultima zi, înainte de decernarea diplomelor, să facem bilanțul școlii de vară și să completați niște formulare de sondaj și o să vă dau niște documente pe care trebuie să mi le, în cauza că să mi le completați, datorită faptului că documentele scanate nu prea am găsit seria buletinului cum trebuie și de ce? Din cauza că trebuie să completăm acele tabele pentru diplome, unde trebuie să se înlasă de primire și trebuie un exemplar să lăsăm la universitate, un exemplar la ambasadă, un exemplar la asociație și unul la Asociația Oamenilor de Afaceri Turci. Dacă aveți modificări privind susținerea, aveți probleme de examene, cum este doamna Sturgun, astăzi are examen de licență la Academia de Poliție, n-a putut să vină. Doamna
Populescu este cu copilul la bacalaureat, că azi a început bacalaureatul. Deci vreau să înțelegeți că găsim înțelegere. Ervin Ciorabai, care e Poliția de Frontieră din Constanța, este plecat în misiune. Deci au intervenit niște probleme după înscriere. Dacă aveți astfel de probleme, vă rog să-mi comunicați, faceți o cerere scrisă că în data de între ora și ora nu puteți participa la acest modul. De ce? Din cauza că așa este normal și corect pentru toți. Veți găsi înțelegere din cauza că știu foarte bine că marea majoritate aveți probleme, cum au fost doamna de la Cluj ne-a aprobat concediu ca să vină la școala de vară. Mai sunt și astfel de situații. Dar sper că le depășim. Dacă din partea dumneavoastră aveți întrebări, acum înainte de a începe, sau propuneri, sau doriți altceva, sau v-ați așteptat la altceva și vă ofer mai puțin decât v-ați așteptat, vă rog să-mi spuneți ca să putem remedia toate aceste aspecte. Bun, dacă nu sunt, cu permisiunea noastră, o să mă duc să anunț pe domnul ambasador de toate să vin. Bună ziua! Cam tare. Cred că e mai bine să dăm picioare, nu? O să mai bine. Bună dimineața! Bine ați venit, în primul rând. Mă numesc Ivan Gângăl, sunt secretarul general de la Asociația Ungară de Afaceri Turci. Împreună cu Facultatea de Geografie și Asociația Geopolitică, avem onoare să vă găzduim. În primul rând, mulțumim pentru participare. Și avem onoarea astăzi avem onoarea de prezența domnului ambasador al Republicii Turcia. Eu aș dori să dau cuvântul înainte de a începe lucrările, să zicem, școala de vară geopolitică a Turciei pe noul drum al mătăsii, să ne dea niște puncte de referință pentru acest studii care o să dezvăluim în timpul acestei 5 zile, din partea domnului ambasador. După aceea, ca și cuvânt de gazdă, să zicem, domnului vicepreședinte al Asociației Ungară de Afaceri Turci, domnul Mustafa Okşar. Așa că dau cuvântul lui domnului ambasador, omul Șoreaner. Günaydın, bună ziua. Ben konuşmamı Türkçe yapacağım. I will speak in my mother tongue, and Mrs. Paolo will do so trying to interpret simultaneously. Can you hear me? Yes. So, please allow me to shift back to my mother language. Thank you. Evet, öncelikle bu toplantıyı tertip eden TİAD yönetimine ve değerli dostumuz Sayın Similiano'ya, Büyükelçi Sayın Tudura'ya teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Înainte de toate, doresc să mulțumesc conducerii TİAD pentru organizarea acestei întâlniri și, de asemenea, să mulțumesc domnului Similianu și domnului ambasador Tudura pentru participarea la această întâlnire. Tabii tüm değerli katılımcılara da teşekkür ediyorum.
Doresc să mulțumesc de asemenea tuturor participanților. Akademik çevrelerden sanıyorum önemli düzeyde bir katılım var. Cred că sunt reprezentate aici mediile academice, deci este o reprezentare importantă. Ayrıca bazı dostlarımı da görüyorum. Mesela Sayın Mureşan gibi. Mai văd aici și prieteni, cum este domnul Mureșan. Bu toplantının, bu konferansın 4 gün sürecek olan bu etkinliğin eminim ki yararı olacaktır hepimiz açısından. Sunt convins că această conferință, care va dura 4 zile, va fi utilă pentru toată lumea. Ben hazır bir tekstle gelmedim buraya. Domnul ambasador nu a venit aici cu un text dinainte pregătit, Çünkü hazır tekstlerin zaman zaman bizi daha mekanikleştirdiğine inanıyorum. pentru că are convingerea că aceste texte dinainte stabilite ne transformă în niște mecanisme. Dolayısıyla bazı düşüncelerimi, bazı bilgilerimi sizlerle paylaşmayı tercih ediyorum. Domnul ambasador a preferat să vă împărtășească unele gânduri și unele idei. Eğer bilmiyorum soru cevap bölümü olacak mı? Sorularınız olursa onlara da elimden geldiğince cevap vermeye gayret ediyorum. De asemenea, mă voi strădui, spune domnul ambasador, să vă răspund și la eventualele întrebări pe care le veți pune. Konu önemli bir konu. Konu başlığı gayet ilginç ve önemli. Tema, subiectul este foarte interesant și foarte important. Günümüzün dünyasında artık hiçbir ülke, hatta bölgeleri oluşturan ülkeler yalnız yaşamıyorlar. În contemporaneitate, deci țările nu trăiesc singure, chiar cele care se află în anumite zone și ocupă anumite zone. Ve günümüzün en önemli özelliklerinden biri de siyasi açıdan olduğu kadar ekonomik ve ticari açıdan da artık ülkelerin birbiriyle karşılıklı bağımlılıkları. Ceea ce este definitoriu este faptul că țările au între ele legături, nu numai în plan politic, dar și în plan economic, în plan comercial. Bu çerçevede baktığımız zaman belli bir ülkenin yaptığı üretim diğer bir ülkenin veya ülkelerin ihtiyaçlarını karşılıyor. Dacă privim la această situație, ne dăm seama că ceea ce se produce, de exemplu, într-o anumită țară, este necesar unei țări vecine, unei alte țări. Bu karşılıklı ticareti, karşılıklı etkileşimi kolaylaştırmak için olmazsa olmaz ilk şart bir kere ulaşımı sağlamak. Pentru a facilita acest schimb și aceste legături, trebuie în primul rând să asigurăm condiții de transport. Tabii ulaşımın yanı sıra ulaşım sağlandıktan sonra diyelim, belki onun kadar eş zamanlı olarak önem taşıyan diğer bir hususta yasal zemini, hukuki çerçeveyi düzenlemek. Desigur că este foarte important, deci în primul rând să asigurăm transportul, dar la fel de important este să avem și baza legală a dezvoltării acestor relații. Sadece üretilen tüketim malları değil, fakat günümüzde son derece önemli olan ve aslında üretimi de sağlayan enerji alanındaki işbirliği bence çok başat bir rol oynamaktadır. Consider, spune domnul ambasador, că în aceste relații un rol deosebit de important îl are dezvoltarea economică. Tabii Energia. Enerji olmadan üretim yapamayız. Pentru că fără energie nu putem să producem. Enerji olmadan yaptığımız üretimde sağladığımız veya ortaya koyduğumuz malları nakledemeyiz. Fără energie nu putem să transportăm ceea ce producem. Nakletsek bile onları belli yerlerde saklayamayız.
și dacă le transportăm, deci aceste mărfuri nu pot fi depozitate în anumite locuri. Dolayısıyla temel aktör uluslararası ilişkilerde bugünün dünyasında enerji haline gelmiştir. În lumea în care trăim, în lumea contemporană, un rol primordial îl are energia. Tabii enerji deyince değerli dostum Hamza Kerimov'u da burada görmekten ayrıca memnuniyet duyuyorum. Am spus energie și mă bucur să-l văd și pe prietenul nostru, domnul Hamza, printre noi. Kendisi de programdan gördüğüm kadarıyla bir takvimde bulunacak ilerleyen bir zaman içinde. Și dânsul va avea o comunicare în zilele următoare. Ben mümkün mertebe sizlere somut veriler vermeyeceğim. Eu am să mă străduiesc să nu vă dau date foarte concrete. Çünkü benden sonra konuşacak olan değerli takvimcilerin ekonomistler, enerji alanındaki uzmanlar ve Pentru că toți cei care vor lua cuvântul după mine sunt specialiști în diverse domenii, sunt specialiști în economie, în domeniul energiei, bankacılar sunt reprezentanți ai unor bănci ve tabii hepsinden önemlisi last but not least akademisyenler ve büyükelçiler oldu. și nu în cele din urmă, sigur, vor lua cuvântul după mine, reprezentanții mediului academic, domnii ambasadori. Dolayısıyla rakamsal ya sayısal verileri ve güncel bilgileri onlar sizlere sunacaklar. De aceea, domniile lor vă vor da cifre concrete. Tabii ikili ilişkiler açısından da Türkiye ile Romanya arasında fevkalade iyi bir düzeyde ilişkilerimiz ilerlemektedir. De asemenea, în plan bilateral, între Turcia și România se dezvoltă relații deosebit de bune. Belki de bu iki ülkenin bugün gelmiş olduğu nokta birçok ülke veya uluslararası kuruluşlar açısından örnek teşkil edebilecek bir seviyededir. Am putea spune chiar că aceste relații dintre Turcia și România sunt cu adevărat exemplare și constituie pe plan internațional un adevărat exemplu de urmat. Bugün son yıllarda yaşanan bütün ekonomik ve mali krize rağmen În ciuda crizei financiare și a crizei economice cu care ne-am confruntat în ultimii ani, ülkelerimiz arasındaki ikili ticaret hacmi 6,3 milyar dolar olmuştur. volumul schimburilor comerciale dintre Turcia și România este de 6,3 miliarde dolari. Sayısal veri vermeyeceğim dedim ama özür Am dilerim. spus că nu o să vă dau cifre, acum îmi cer scuze că m-am referit la o cifră concretă. Biz bunu hükümetler düzeyinde, en üst düzeylerde en kısa sürede bu ikili ticaret hacmimizi 10 milyar dolara çıkartma kararlılığına sahibiz. Noi dispunem de hotărârea de a ridica nivelul schimburilor comerciale dintre cele două țări la 10 miliarde de dolari. Este o decizie luată la nivel înalt, la nivelul guvernelor țărilor noastre. Günümüz dünyasında artık sadece diplomatlar veya bankerler bu ilişkileri kurmuyor veya kolaylaştırmıyor. Relațiile în lumea contemporană nu sunt dezvoltate numai datorită politicienilor, numai datorită ambasadorilor. Artık bu ilişkilerin kurulması, geliştirilmesi ve daha yukarı götürülmesi topyekün bir hareket sonucu gerçekleşiyor. De fapt, aceste relații se dezvoltă pe baza unei contribuții generale a tuturor. Yani burada çok önemli rolleri de iş adamlarımız, Sigur că un rol deosebit îl joacă oamenii noștri de afaceri, akademisyenlerimiz, academicienii noștri, bankacılarımız bancherii ve belki de en önemlisi yarının güvencesi olan gençlerimiz, öğrencilerimiz și, üstleniyor. și acest lucru este asumat pentru viitor și poate că acest lucru este cel mai important de către tinerii noștri, de către studenții noștri. Dolayısıyla birbirimizle bilgi paylaşımını ve etkileşimi ve işbirliğini
De aceea trebuie să comunicăm, să ne transmitem unii altora diverse informații. Daha da geliştirerek sürdürürsek bu hepimizin yararına olur. Și dacă vom dezvolta această colaborare dintre noi, ea va fi în interesul nostru al tuturor. Bugün Türkiye ile Romanya az önce söyledim. Gerçekten örnek olacak ilişki düzeyine sahiptir. Așa cum am spus puțin mai devreme, relațiile dintre Turcia și România constituie în prezent un adevărat exemplu. Sadece ikili düzeyde değil, uluslararası kuruluşlarda da etkin işbirliğini sürdürmektedirler. Noi nu colaborăm numai în plan bilateral, noi colaborăm în cadrul unor organizații internaționale. Romanya'nın Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliği sürecine verdiği desteği her zaman şükranla anıyoruz. Noi menționăm întotdeauna cu recunoștință sprijinul pe care îl acordă România în cadrul procesului de aderare a Turciei la Uniunea Europeană. Türkiye'de bundan 10 sene önce Romanya'nın NATO üyeliğini bütün gücüyle desteklemişti. Acum 10 ani, Turcia a sprijinit cu toată forța de care a fost în stare intrarea României în NATO. Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı kapsamında da gayet yararlı bir işbirliğimiz ve temaslarımız sürmektedir. Avem de asemenea o colaborare utilă și contacte deosebit de bune în cadrul colaborării în zona economică a Mării Negre. Balkanlar son derece önemli bir bölgedir. Zona Balcanilor este o zonă deosebit de importantă. Burada hepimizin tarihi ve kültürel kökleri ve ortak bir kültürümüz yatmaktadır. În Balcan există baza relațiilor noastre, relațiilor noastre culturale. Bu da Romanya ile Türkiye arasında bir başka işbirliği alanını oluşturmaktadır. Și acest lucru constituie un alt domeniu de colaborare dintre Turcia și România. İpek Yolu kavramı yeni bir kavram değildir. Sigur că ideea drumului mătăsii nu este o idee nouă, o noțiune nouă. Hepimizin bildiği gibi bu antik çağlardan beri medeniyetler arasında ticareti ve iletişimi sağlayan yolları oluşturmuştur. Drumul mătăsii, încă din perioada antichității, a contribuit la dezvoltarea relațiilor comerciale dintre diverse zone ale lumii. Kuzeyden ve güneyden giden İpek yolları, hatları bundan yüzyıllarca önce de, hatta belki 1000 yıl önce Doğu ile Batı arasında önemli bir ticaret ve kültür alışverişi imkanı sağlamıştır. Drumul mătăsii de la nord la sud, de la sud către nord, a constituit, poate, milenii în urmă, un factor de dezvoltare a relațiilor comerciale și culturale dintre diverse zone ale lumii. Bugün de İpek Yolu kavramından bahsederken belki artık birçok İpek Yolu hattı olduğunu hatırlamamızda fayda var. Poate că ar fi util să ne amintim că în momentul de față nu există un singur drum al mătăsii, se poate vorbi chiar de o multitudine de drumuri ale mătăsii. Bu hatlar sadece karadan değil artık havadan ve denizden de mümkündür. Drumul mătăsii nu este numai un drum terestru, putem vorbi de drum al mătăsii aerian sau maritim. Tabii bu az önce bahsettiğimiz ticari ve ekonomik ilişkileri, enerji transferini ve diğer malların mübadelesini sağlamak için güvenlik son derece önemli. Desigur că pentru dezvoltarea relațiilor comerciale, pentru dezvoltarea relațiilor în domeniul energiei, este deosebit de importantă securitatea. Dolayısıyla biz ticaretimizi ve enerji transferimizi planlarken Atunci când noi ne planificăm relațiile comerciale, transferul de energie, stratejik olarak din punct de vedere strategic, güvenliği de düşünmek zorundayız. trebuie să ne gândim și la securitate. Bugün NATO ve Avrupa Birliği gibi kuruluşlar ve Karadeniz Ekonomik İşbirliği gibi kuruluşlar
Organizații precum NATO, precum Uniunea Europeană, precum colaborarea economică în zona Mării Negre, Bu stratejik güvenlik zeminini sağlamakta veya zemin teşkil ediyor. ele asigură sau constituie, de fapt, o bază pentru securitate. Ben müsaade ederseniz sözlerime burada son vereyim. Cu permisiunea dumneavoastră, eu am să închei Benden această sonraki değerli konuşmacılar alocuțiune. Sunt sigur că cei care vor lua cuvântul după mine son derece önemli katkılarda bulunacaklar. își vor aduce contribuții esențiale la această întâlnire. Bu vesileyle Müslüman arkadaşlarımızın Ramazan'ını da kutlamak istiyorum. Doresc de asemenea să îi felicit pe musulmanii care se află aici cu ocazia sărbătorii Ramadanului. Romanya'ya o konuda da bir teşekkür borçluyuz. Suntem datori României și din acest punct de vedere trebuie să-i mulțumim. Romanya azınlıklara ve bu kapsamda Türk ve Tatar Müslüman azınlıklara sağladığı haklar ve kolaylıklar açısından örnek bir ülkedir. Drepturile și facilitățile pe care le asigură România minorităților naționale și în cadrul acestora minorității turce și minorității tătare constituie un adevărat exemplu. Aslında burada yaşadığımız bu birlik, dostluk ve dayanışma toplumlar arası az önce bahsettiğim global dayanışmaya da bir örnek olmalıdır. De asemenea, mediul în care trăim poate să constituie și în plan global un exemplu de relații, un exemplu de prietenie, un exemplu de solidaritate. Teşekkür ederim. Vă mulțumesc! Mulțumesc. Mulțumim domnului ambasador, excelența sa, a împărtășit niște idei cu participanții. La sfârșitul sesiunii o să avem o parte a întrebări și răspunsuri, unde o să aveți posibilitatea să adresați ideile voastre și întrebările voastre către vorbitorii, să zic, prezentatorii. Acum vreau să dau cuvântul la domnul Mustafa Okşar, vicepreședinte al Asociației Oamenilor de Afaceri Turci, care este coorganizatorul acestei școală de vară și în același timp gazda școlii în sediu în care ne aflăm acum. Domnul Mustafa, mulțumesc. Benim saygımı geçiyorsun. Konuşmasından dolayı çok teşekkür ederim. Doresc să-i mulțumesc, domnule ambasador, pentru intervenția pe care a avut. Her şey öyle. Konuyla ilgili açıklamalarından dolayı, aydınlatıcı açıklamalarından dolayı teşekkür ederim. Doresc să-i mulțumesc pentru explicațiile pe care le-a dat referitoare la tema în discuție. Bunun üzerine eklenebilecek çok fazla bir şey yok zaten. După părerea mea, n-ar mai fi prea multe de adăugat la cele spuse de domnul ambasador. Bütün katılımcılara hoş geldiniz diyor. Ev sahibi olarak, Türk Şinemalar Derneği adına. ve başka- Urez tuturor participanților bun venit la această întâlnire Aşağıda. și vă doresc tuturor succes. Teşekkür ederim. Vă mulțumesc! Înainte de partea întrebări și răspunsuri, aș dori să menționez un pic asupra conceptul drumul mătăsii. După cum știți, drumul mătăsii nu mai este practic cum a fost. Cum a și spus domnul ambasador, sunt mai multe drumuri de mătăsii acum.
și sub diferite forme. Mai puțin terestrial, să zicem, mai mult energetic, mai mult navigații prin nave și așa mai departe. Care este noul stagiu al drumului mătăsii? Și la ce ne folosim aceste informații? Care sunt proviziile viitorului pe conceptul drumul mătăsii? Și ce am învățat structură drumul mătăsii și ce idei putem să scoatem din această învățătură pentru viitor. De fapt, acestea vor fi întrebările care o să dezbatem în timpul acestei 5 zile. Așa cum a fost stipulat și la program, o să avem și partea de proiecte de business în programul nostru. O să discutăm în Consiliul de conducere al TIAD-ului proiectele respective. În timpul școlii de vară, ați văzut în program, o să avem niște vorbitori care sunt experți în domeniul lor, iar așa cum a menționat domnul ambasador, avem de la Compania Națională a Azerbaidjanului domnul Hamza Karimov de la SOCAR. O să avem directorul general de la Garanti Bank care va vorbi despre finanțarea în lumea de astăzi, în mod special în zona noastră. O să avem prezentarea din partea atașatului comercial al ambasadei Turciei, domnul Muharrem, care o să ne dea și datele și ideile în ceea ce privește relațiile bilaterale. Iar noi o să dezvăluim, noi o să dezbatem ideile, așa cum am spus. Noi am luat structura, să zicem, care deja a fost pus la punct al drumului mătăsii, dar discuțiile, eu cred că o să ajungă la discuții de economie globală și care e rolul acestei zone geografică și care sunt strategiile geopolitice în zona respectivă. Nu vreau să intru în detalii, de fapt am și notat niște idei de stadiul statelor prin care trece, de fapt, drumul mătăsii, care este stadiul de securitate, care este principale materiale de relații economice și așa mai departe, dar mai bine las la experții care o să vă dea niște date, dar ce aș vrea să spun, nu e cuvântul meu, e preluat, să știți. Cel care va vorbi, cei care vor vorbi, de fapt, nu va da tot ce aveți nevoie. Ei va da o ușă și ușa va fi deschisă de către ei. Voi sunteți cei care o să intră sau o să stea la ușă și să se uite. E alegerea fiecăruia. Mulțumesc încă o dată pentru participarea și cred că am ajuns la momentul de întrebări și răspunsuri. Dacă sunt întrebări, vă rog să puteți adresați și de domnului ambasador și domnului vicepreședinte sau din. Am rugămintea să vă prezentați și întrebări. Fără nicio... tot ce aveți neclar. Nu neapărat din întrebări, dacă aveți și comentarii ceea ce privește ce am prezentat până acum.
Hello. First of all, I would like to thank you for having the opportunity of being here. My name is Emil Olea. I work in the Romanian Civil Aviation Authority. And I would like to ask if you could tell me what are the plans for Turkey to join the Eurocontrol initiative in the Single European Sky program. Given the fact that Turkey is the largest traffic generator for Europe, it is of great importance the decision that Turkey is going to take whether to join or not join this initiative. So any input would be muchly appreciated. Thank you. I really don't have an answer to your technical question. I think we better direct this question to the Turkish Airlines and the Turkish authorities. But in general speaking, I mean, Turkey is having very close and fundamental relations with the European institutions and European Union and other European institutions. But this is a very technical question, and I really don't know the answer, so I don't want to mislead you. I'm sorry for this. It is a question not necessarily technical, but it is one of political influence, because the decision is taken by the government, Yes. not by the airlines. The airlines are just going on the government's lead. So, Still, I don't know the answer. okay. I'm sorry for that. Thank you. Următoarea întrebare, vă rog. Vă sunteți interesat de Turcia? Deci dacă nu avem întrebări, înseamnă că putem să intrăm în pauză și după aceea începem cu partea a doua. În pauză o să avem o mică, cum să spune, pauză de cafea. Bine, mulțumesc frumos încă o dată pentru participare.